Bună ziua, dragilor, și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea concret ce se întâmplă în situația voastră între voi și persoana iubită. Țineți cont că titlul acestei etalări va fi ales după ce eu îl voi înregistra, așadar, dacă ați rezonat cu titlul, șansele sunt că foarte multe mesaje din această etalare vor fi pentru voi. Dacă doriți o etalare personală care să fie doar a voastră, da, atunci aveți toate detaliile în descriere. Dar acum vom începe prin a vedea care este situația dintre voi și persoana voastră și vom avea 3 cărți care să ne descrie această situație. În primul rând avem comerciant, scrisoare și falsitate. Aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că voi aveți de-a face cu o persoană care nu este foarte deschisă pe sfera emoțională. Poate să fie o persoană care stă la distanță sau poate călători destul de mult cu mașina în interes de serviciu și aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului, bine, pentru unii dintre voi este relevant acest detaliu, pentru alții nu. Dacă mi-a ieșit, am zis că ar trebui să fiu un pic mai deschisă în legătură cu anumite detalii pe care le văd în cărți, dar cumva eu vreau întotdeauna să mă focusez mai mult pe mesajele pentru voi și mai puțin pe aceste detalii, dar în fine, pentru unii dintre voi puteți avea de face cu o persoană cu mașina albă sau argintie. Poate să fie cea de lucru, poate să fie cea personală, indiferent de situație. Țineți cont că pe mine mă interesează dinamica dintre voi mai mult decât detaliile de tipul zodie, mașină și alte detalii. Bun. Ce vreau să vă zic aici este că eu nu văd persoana voastră, da, să fie implicată într-o conexiune doar de dragul conexiunii. Aveți de a face cu o persoană destul de mentală, o persoană care raționalizează totul și o persoană care nu se lasă, da, să se deschidă față de un partener sau o parteneră. Aveți de a face cu o persoană care iubește prin intermediul beneficiilor pe care le primește de la acea persoană. Deci întotdeauna această persoană, dacă are mai multe opțiuni, întotdeauna va alege opțiunea care îi oferă cele mai multe beneficii. Această persoană nu se deschide din punct de vedere al inimii, ci doar lasă să se înțeleagă că ar face asta. Este o persoană care poate să nu fie foarte romantică, și oricum, chiar dacă spune foarte rar anumite cuvinte de dragoste sau cumva mai drăguțe, să știți că nu este întotdeauna această persoană destul de sinceră. Veți de face cu o persoană destul de... Știu că nu o să sune drăguț, dar e o persoană destul de urâtă pe interior și o să zic de ce. Pentru că această persoană este blocată în prejudecăți, este blocată în a vedea totul dintr-o perspectivă extrem de negativă. Persoana asta critică pe orice și oricine este în viața sa. Nu este capabilă să se bucure de absolut nimic. Poate pretinde că, într-adevăr, este o persoană mai religioasă, poate pretinde că are niște valori morale, poate pretinde că se bucură de fiecare lucru mic, dar această persoană nu îmi pare că se bucură de nimic. Oricât i s-ar oferi, oricât i s-ar da, întotdeauna această persoană cere mai mult, întotdeauna persoana asta vrea mai mult, niciodată nu este suficient. Persoana asta poate avea tendința să mintă și să fie un obicei efectiv în cadrul acestei persoane, iar dacă voi acum nu sunteți în comunicare cu această persoană, vă puteți aștepta să vă contacteze în 2 puncte. Acum, pentru unii 2 puncte va fi 2 zile, pentru alții 2 săptămâni, fiecare va lua mesajul ăsta ca fiind un mesaj colectiv, așadar nu poate rezona cu toată lumea. În cel mai rău caz ar trebui să fie undeva la 2 luni, dar nu cred că va fi chiar atât de mult pentru foarte mulți dintre voi. Dar vreau să vă transmit faptul că persoana voastră este extrem de încăpățânată în a vedea dacă lucrurile nu doar că mai pot fi reluate cu voi, dar dacă poate obține mai mult decât ceea ce a obținut până acum de la voi. Este posibil ca această persoană să va fi cerut, nu știu, niște acte în legătură cu casa sau să vă fi cerut o sumă de bani sau să vă fi cerut, nu știu, ceva în interesul său, dar nu cred că
doar acest lucru v-a cerut mai multe, dar un anumit lucru pe această persoană o interesează mai mult. Fiți atenți că o să vă contacteze extrem de miroasă această persoană, extrem de drăguță, extrem de amabilă, da? Dar în ideea de a vă obține înapoi în viața sa, în ideea de a obține acest beneficiu. Nu aveți de-a face cu o persoană care vrea să se întoarcă la voi doar pentru că e dor de voi, ci atenție foarte mare pentru că persoana voastră vede această conexiune ca pe o tranzacție. Care este energia persoanei voastre? Aparte de energia situației. Avem cartea Hoțul, despre ce vorbim. Bun. Care este energia voastră? Suspin. Conversație. Prezent. Cadouri de pietre prețioase. Bun, ideea este în felul următor, că eu aici consider că aici aveți de-a face cu o persoană care poate să aibă un job în care să fie recunoscut, poate să poarte uniformă, poate să fie o persoană care să lucreze cu statul, poate să fie chiar și o persoană, având în vedere că avem cartea doctorul, poate să fie chiar o persoană care lucrează în domeniul medical. Nu exclud această situație. Dar atenție foarte mare, pentru că, încă o dată, energia persoanei astea este Hoțul. Aici aveți de-a face cu o persoană care caută să facă și să obțină totul doar pentru ea. Probabil că această persoană, da, este genul de persoană care se îmbracă bine, care are grijă să aibă o mașină frumoasă, care are grijă să arate foarte bine către persoanele din exterior, dar asta nu înseamnă că este o persoană care, nu știu, se comportă neapărat decent sau care are un simț al corectitudinii foarte bine dezvoltat. Consider că această persoană ține de acest simț de corectitudine doar atunci când există riscul de a-i se strica reputația sau când are de-a face cu persoane cu care nu prea interacționează. Dar în relațiile mai apropiate nu consider că această persoană este corectă absolut deloc și nu este vorba de a controla obsesiv ca totul să fie fix 50-50, ci mai degrabă este vorba de faptul că această persoană în mod continuu ia tot ce poate, tot ce prinde de la celelalte persoane și nu oferă mai nimic în schimb. Și sunt de acord că lucrurile nu pot fi întotdeauna 100% egale, da? Dar aici deja nu mai vorbim de situația în care pur și simplu a fost o neatenție sau pur și simplu așa s-a întâmplat într-un moment. Ăsta este modul acestei persoane de a opera. Și este foarte important pentru voi să țineți mare atenție pe chestia asta, da? În ceea ce ține de energia voastră, cu suspinuri, se vede foarte mult dor pe care voi le resimțiți cu această persoană. Pe de parte ați vrea ca lucrurile să poată fi altfel, ca această persoană să fie deschisă, să se schimbe și să fie atentă la nevoile voastre, însă pe de o parte voi și conștientizați că ceea ce vreți voi de la această persoană este pur și simplu prea mult pentru ea. Nu este prea mult să cereți ceea ce voi cereți deja de la un partener, să țină cont de nevoile voastre, dar nu se poate de la această persoană, pentru că persoana voastră este extrem de egoistă, extrem de orgolioasă, extrem de dornică să obțină totul doar pentru ea. Deci în universul său, în universul acestei persoane există doar ea. Restul oamenilor, situațiilor și așa mai departe sunt doar, hai să zicem așa, instrumente prin care această persoană își poate lua ceea ce dorește. Un pic de atenție pentru că eu nu, cum să zic, aici pot fi niște tendințe destul de puternice spre narcisism pentru unii dintre voi sau mai pot fi alte probleme de această natură, alte tulburări, dar care cu siguranță v-au ieșit în evidență. Deci dacă voi rezonați cu aceste talare și dacă aceste tulburări de personalitate, într-adevăr, sunt ale persoanei voastre, voi deja le-ați sesizat și nu vă spun o noutate. Deci asta este foarte important pentru că aici nu consider că eu neapărat vin și vă spun hei, uite, persoana ta nu e ok și nu e o persoană sănătoasă și nu ai cum să ai o relație sănătoasă. Voi deja știați acest lucru. Dacă este acesta cazul, atunci aici primiți doar o confirmare. Asta este foarte important să înțelegeți. Bun.
În ceea ce ține de conversații și cadouri, aici consider că voi ați discutat foarte des cu această persoană sau cel puțin ați încercat, ați avut inițiativa să faceți lucrurile să funcționeze, dar iată că n-ați avut cu cine și atunci voi cumva ați rămas conectați la această situație în ideea că dacă puteam face mai mult, dacă tot eu nu am înțeles această persoană, dacă n-am știut eu să-mi pun punctul de vedere, voi ați făcut-o foarte bine, chiar ați lăsat de la voi prea mult, doar că acum voi trebuie să învățați că voi aveți o valoare mult mai mare decât putea această persoană să aprecieze și să vadă în voi. Voi trebuie să învățați să lăsați acest gen de persoane deoparte și să începeți să vă deschideți pentru a întâlni persoane care să fie la nivelul vostru, pentru că eu nu consider că această persoană era la nivelul vostru. Și nu vă cunosc personal, este doar o etalare, dar țineți cont că aici avem de face cu o persoană care în afară se dă marele domn, da, persoană destul de, nu știu cum să zic, cu un anumit statut, cu o persoană care se descurcă în viață într-un anume fel, nu e o persoană care are neapărat nevoie de ceva de la cineva, dar îi place totuși să obțină tot ce poate prinde, da? Pe când energia voastră este o energie mult mai independentă, mult mai puternică. Poate, nu știu, pot exista mici diferențe în sensul că, da, într-adevăr, această persoană poate să aibă niște, nu știu, lucruri în plus față de voi, probabil niște bani mai mulți în bancă sau ceva de această natură, dar ceea ce obține această persoană nu este totdeauna pe căi foarte legale. Deci mare atenție în legătură cu această persoană, dar se vede o diferență de nivel destul de mare pe care voi ar trebui să o aveți în vedere, pentru că voi, pentru foarte mult timp aici cu conversația și suspinul, consider că voi ați tot lăsat în jurul vostru doar persoane mai jos decât voi, mai vulnerabile, mai cu situații mai tumultuoase, dar nu este ca și cum aș zice, nu știu, ignorați persoanele care se află în situații dificile, nu, ci pur și simplu lăsați și persoanele care sunt la nivelul vostru să intre în viața voastră. Nu puteți să fiți o fântână nesecată de energie pentru toate persoanele din viața voastră. Trebuie să fie și persoane care au aceleași energii, aceleași valori, niște persoane care pot să vă ofere energie atunci când aveți nevoie de asta, care vă înțeleg și cu care sunteți pe aceeași lungime de undă. Lăsați aceste persoane să vină în viața voastră, nu vă mai izolați, nu vă mai blocați și nu vă mai, nu știu, periclitați efectiv oportunitățile pe care voi în mod normal le-ați avea dacă ați fi o idee mai deschiși cu alte persoane, da? Încercați să fiți parte din conversație, nu doar să ascultați conversațiile, încercați să fiți în centrul atenției. Din când în când. Avem femeie măritată și inamic, un pic de atenție, pentru că aici puteți avea de-a face cu o femeie măritată care să fie interesată de persoana voastră, dar de asemenea țineți cont că această persoană se vede ca și cum ar fi disperată de gelozie și un pic de atenție, pentru că a zice că aici această persoană poate să vă contacteze și să vă zică inclusiv de prezența acestei femei în viața sa, dar cumva iarăși să încerce să jongleze ca și cum tot voi trebuie să veniți după această persoană, tot voi trebuie să vă cereți scuze, tot voi trebuie să faceți sacrificii. Dar vreau să vă atrag atenția că această persoană vrea să vă vadă, da, geloși sau geloase, dar este foarte important ca voi să nu-i arătați chestia asta. Indiferent dacă simțiți sau nu, nu vă lăsați descusuți atât de ușor de această persoană. Pentru că ceea ce va face această persoană este practic o tehnică de manipulare și este foarte, foarte important pentru voi ca în momentul în care voi primiți acel mesaj surpriză de la această persoană să nu reacționați cu furie, să nu reacționați cu sentimente puternice, ci pur și simplu să ignorați cu totul acel mesaj, dacă se poate nici să nu răspundeți, rămâneți așa deconectați la distanță, chiar dacă pe voi poate vă doare pe unii dintre voi, poate pentru alții nu, poate ați trecut deja peste și vă uitați doar de curiozitate la această etalare. Este important să știți că această persoană vrea doar să obțină o reacție puternică de la voi și să vă atragă iarăși în viața sa, să vă arate, uite ce ai pierdut, uite că am alte persoane care sunt interesate de mine, uite că eu trăiesc și fără tine și tot tu ai nevoie de mine. Dar nu este cazul ca voi să cedați în fața unui astfel de joc.
cameră. Iubire. Iubire. Atenție foarte mare, pentru că aici această persoană poate avea intenția să vă facă un fel de circunstanță în care să forțeze un pic o întâlnire între voi și felul în care va juca această persoană va fi destul de dubios, destul de interesant, pentru că inițial, deși va încerca să vă facă geloși, când va vedea că nu-i va ieși tocmai așa cum își dorește, un pic de atenție, pentru că această persoană va face tot posibilul să pară că tot pe voi vă alege, să pară că tot pe voi vă vrea, să vă arate că tot la voi ține chipurile. Dar atenție foarte mare, pentru că această, hai să zicem, demonstrație de sentimente, de alegeri, de interese, nu e foarte sinceră. Deci un pic de atenție în legătură cu asta. Bun, hai să vedem mai departe. La voi avem femeia de serviciu, consolare, surpriză și bani. Este foarte important pentru voi să vă rămâneți totuși focusați pe partea de muncă, pentru că pare că voi veți putea întâlni sau primi sprijinul unei femei, da, care să vă ajute să ajungeți la niște rezultate în bani, niște rezultate tangibile, niște rezultate foarte, foarte semnificative, care pentru voi au efecte de sigur benefice. Este foarte important ca voi, în loc să vă focusați pe această conexiune și să pierdeți și aceste beneficii materiale, mai bine să vă focusați pe carieră și să vă bucurați din plin de rezultatele muncii voastre. Măcar știți că în această parte efortul vostru va fi într-adevăr recunoscut. Și avem închisoare, domesticul și noroc. Este foarte bine ca voi să încercați pe cât posibil să nu intrați în jocul acestei persoane pentru a vă întâlni cu ea, indiferent că ar fi acasă la ea sau acasă la voi sau indiferent unde ar fi. Este bine ca voi să rămâneți acasă, chiar dacă pe un moment vă puteți simți un pic blocați sau ca și cum ați fi prinși într-o închisoare. Nu trebuie să vedeți lucrurile așa. Este doar un moment de reevaluare a deciziilor din viața voastră și să decideți ceea ce vreți pe mai departe. Dar țineți cont că, indiferent de cum ar fi, această persoană vă va contacta, o va face relativ curând, da? Și un pic de atenție, pentru că această persoană, încă o dată, are intenții ascunse, are foarte multă falsitate, da? Și va face tot ceea ce îi stă în putință să obțină ceea ce vrea de la voi. În acest moment vă vrea pe voi, în acest moment vrea beneficii de la voi. Pentru unii dintre voi poate să fie bani, pentru alții dintre voi poate să fie pur și simplu prezența voastră în casă, să vă ocupați de tot ce ține, de gătit, spălat și așa mai departe. Pentru alții dintre voi pot să fie, nu știu, tot felul de informații sau poate că voi faceți parte dintr-un cerc social destul de interesant la care această persoană vrea acces, dar oricum ar fi, această persoană nu se întoarce de drag. Se întoarce pentru că este disperată, pentru că vrea ceva din ceea ce voi aveți și nu are de gând să se lase până nu obține. De asta este foarte important că, deși este greu pentru voi, trebuie să vă mențineți tari, trebuie să vă mențineți pe poziții și nu trebuie să-i permiteți acestei persoane să facă efectiv ce vrea în viața voastră, da? Este foarte important ca voi să vă păstrați punctele de vedere și să nu cedați în fața nimănui, da? Deci, mare, mare atenție, pentru că nu vă recomand să aveți încredere în această persoană, nu vă recomand să mai acordați o șansă, nu vă recomand să vedeți exact unde duc lucrurile. Voi puteți să o faceți, decizia este desigur doar a voastră, dar, sincer, nu văd să ajungă undeva să fie bine, mai ales cu cartea asta falsitate și comerciant. Deci, pentru această persoană, această relație, această situație este doar un interes, da? Este o relație din interes, este o situație din interes. Nu știu care este interesul acestei persoane pentru fiecare dintre voi, să vă zic, pentru unii va fi vorba de, nu știu, corpul vostru, pentru alții poate să fie vorba de bani, pentru alții poate să fie să vă ocupați de casă, dar are un interes. Aici, mai departe, consider că fiecare este suficient de matur să privească la rece toată situația și să ajungă la propriile concluzii, da? Și dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere. Ne auzim, la revedere!